Eram acasă în București la părinți când se transmitea la televizor celebrul discurs al lui Ceaușescu. Normal, curios, m-am așezat chiar pe acest fotoliu. Am auzit celebrul vuiet, după care s-a oprit transmisia. Am plecat cu tatăl meu spre Politehnică, el fiind profesor acolo. Ne-a abordat un domn, spunând că e ofițer de securitate, că este frică să nu-l prindă oamenii. Auzind că merge la Politehnică, a dorit să meargă cu noi să se predea, știind că acolo e un comandament militar. L-am luat cu noi, am ajuns acolo, am mers direct la comandant. Toată noaptea am rămas în Politehnică. Se trăgea noapte la orice mișcare. Dacă te uitai spre drumul taberei în deal, se vedeau trasoare, rachete, explozii. Deci era un adevărat război. Era haos, erau informații contradictorii. Nici până în ziua de azi nu am aflat exact ce s-a întâmplat.